Colegi, aș vrea să vă mai spun încă o chestie vis-a-vis de mesajele care se trimit pe telefon de către ceasul V9. Un lucru foarte important este configurarea sistemului. Deci intrăm aici în meniu și mergem la configurarea sistemului și ar trebui să verificați felul următor. Dați aici jos, unde odată aveți versiunea asta, trebuie să o aveți pe părerea mea, pentru ceasurile cu 3V și 1V. Așa. Și aici la Send SMS aveți din tasta dreapta, vedeți că face N sau Y. Trebuie să fie Y și pe dați un OK. Asta e foarte important pentru dacă nu transmite SMS ceva de genul, am înțeles eu, dar asta trebuie să o aveți făcută. Și puteți face după aia testul ceasului de aici și trimiteți SMS și vedeți dacă funcționează SMS-ul. Sending, finish și dați OK și transmite pe telefon, vă transmite un SMS. Cam asta e chestia cu configurarea parametrilor. Configurarea sistemului și acolo la... Și aici la administrare club, intrați pe administrare club, administrare club, dați OK. Și aici la configurare crescătorie, la fel, dați OK. Aici ar trebui să vă arate, să vă băgați numărul de telefon, vi-l treceți din taste, ca să vă trimită, bineînțeles, mesaj pe telefonul noastră. Cam astea două lucruri să vă le verificați vis-a-vis de transmiterea SMS-ului porumbeilor, antrenamentelor și așa mai departe.